La Facultatea de Economie și Administrare a Afacerilor se desfășoară înscrieri pentru o nouă sesiune de admitere. Posesorii unei diplome de bacalaureat au posibilitatea să opteze pentru unul dintre locurile rămase libere la facultate sau la masterat. A început din nou și durează până în 13 septembrie. Mai avem destule locuri și la master și sunt și bugetate. Pe 17 este concursul pentru locurile bugetate la master. Mai avem circa 100 de locuri cu taxă la master și peste 100 la licență, la toate specializările pe economic la noi. M-am înscris la masterul pe turism. Sunt de la Craiova, am venit special pentru acest master la Drobeta Turnu Severin, pentru că ne este foarte necesar în activitatea noastră viitoare ca profesori de învățământ preuniversitar și mă bucur că am găsit această oportunitate de a putea să ne înscriem la acest master la Turnu Severin. Locuri libere mai sunt și în cadrul Facultății de Ingineria și Managementul Sistemelor Tehnologice și aici mai sunt disponibile locuri fără taxă pentru studiile de licență sau pentru masterat. A doua etapă de înscrieri la Facultatea de Mecanică, Departamentul de Ingineria și Managementul Sistemelor Tehnologice a început în data de 9 septembrie. Avem 8 locuri bugetate la specializarea Ingineria Sudării și 10 locuri la buget pentru specializarea știința materialelor, sigur, avem și locuri cu taxă. A început și a doua perioadă de înscriere pentru masterat. Avem 4 domenii de masterat, în total 64 de locuri bugetate. Am terminat facultatea în 2013 și m-am hotărât să mă înscriu la un nou an universitar spre master. Am ales domeniul logistică pentru că este mult mai bine când ai și masterul pentru angajare. Centrul Universitar Drobeta Turnu Severin funcționează în cadrul Universității din Craiova și este singura instituție de învățământ superior de stat din județul Mehedinți. Universității din Craiova i-a fost acordat de către Aracis calificativul grad de încredere ridicat.